Bună! Sunt Felician din Noua Zeelandă și astăzi am să vă prezint, după ce am aplaudat deja celelalte 2-3 videoclipuri cu apa, mâna stângă, mâna dreaptă, cu frecvențe și așa mai departe. Acum este timpul să fac cel cu 9010 Medbed. Am să încep cu începutul. În data de 15/1 am avut posibilitatea să experimentez mai multe interacțiuni cu energia cuantică, iar pe această cale țin să-i mulțumesc prin 9010 Medbed lui Oliver și întregii sale echipe. O să încep cu data colectării informației pe care am avut-o de fapt în 3/1 de pe un perete de conversații cu tema Plasma Magrav-Ganz a Fundației Keshe, unde cineva întâmplător a postat doar linkul cu Virtual Medbed, acela de 1 minut jumate, și unde am avut primul impact foarte mare de a continua cercetările privind subiectul Quantum Energy, unde, dacă bine știți, reclama de 1 minut jumate apare o femeie care este la comanda unui pupitru, se întinde pe un pat și dă comanda 9010 Medbed, după care îi dă scanare și la sfârșitul videoclipului apare că are o problemă la genunchiul stâng. Ce impact mai mare vă doriți decât faptul că e o coincidență? Acum 3 luni, din păcate, tocmai am avut o intervenție chirurgicală la genunchiul stâng. Sunt în convalescență, în recuperare și mă dor ambii genunchi, din păcate. Vă dați seama că impactul mai mare nici nu trebuia să zic. Asta e pentru mine, clar, nici nu se discută. Ok, am văzut asta și mi s-a părut ceva foarte interesant, foarte nou și mi-am zis să mai adunc în căutare, unde am ajuns până la videoclipul lui Oliver, pe care îl vedeți chiar în spatele meu. Videoclipul este de 1 oră și 18 minute. Este pe YouTube, se numește 9010 Registered Be Around Awareness Ascending Convention 2021, unde a venit al doilea boom pentru persoana mea. Am să vă explic de ce. Acolo am primit, unde am scris, acolo, după dușul de energie pe care l-am primit de la Oliver cu prezentarea cubului, la minutul 5:45, cred că nu mi-am notat în minte, dar uite, îl aveți exact aici, zice Oliver, cei care sunteți, ceva de genul zicea, cei care sunteți puțin senzitivi, mult senzitivi, adică o să simțiți da, exact, nu stați că am încurcat pagina, unde v-am zis că s-a întâmplat ceva foarte interesant, ce pe mine m-a convins total spre a face pasul de a marca toate modalitățile de constatare a acestei tehnologii. Deci la minutul 5:45 Oliver prezintă cubul și spune că dacă ești o persoană senzitivă, vei putea simți puterea energetică a cubului chiar direct prin această prezentare. Vreau să vă spun că eu chiar am simțit un val de energie instantă, care mi s-a transformat în câteva stări automate. Prima am simțit-o de genul o sete instantă de cunoaștere,
După aia am trecut într-o emoție foarte puternică, credeți-mă pe cuvânt, iar apoi într-o bucurie. Atât a fost impactul, plus că am ascultat tot videoclipul lui de 1 oră și 18 minute și apoi am încercat să-mi însușesc cât mai multe informații după ce am vizionat și mai multe videoclipuri ale persoanelor care au avut deja această oportunitate înaintea mea și totuși am greșit la testul meu de 8 ore enorm. Ca să spun așa, unde am greșit a fost faptul că nu mi-am împărțit așa cum trebuie cele 8 ore. Sper să nu faceți aceeași greșeală ca mine, dar eu promit că la următoarele pe care le voi face, săptămânale, voi fi mult mai tranșant și cu aplomb. Știu că voi face față acestor testimoniale video pentru că am harul vorbirii primit de la puterea divină și în plus vreau să-mi pot ameliora, dacă nu vindeca total, atât niște probleme medicale pe care cam, în mare parte cam toți le avem, cât și anumite psihologico-emoționale cu anumite programe pe care nu le mai dorim în corpul nostru, ca să zic așa. Și pot să vă spun că am început cu toate pe rând. Ordinea fiind de genul, primul a fost testul cu apă. Da, la testul cu apă, din nou vreau să specific că nu pot să zic că am simțit ceva super aparte, pentru că fiind deja în contact de mai mult timp cu energiile, n-are rost să intru în detalii, consum deja apă plasmatică, așa mai departe, în fine. Aș vrea, pe calea asta chiar aș vrea să îl sensibilizez pe Oliver și echipa lui dacă s-ar putea din nou să primesc un test cu apă sau acele... Eu, repet, am primit informația pe data de 3, am săpat până în data de 15, dar testul se terminase cu acele premii, ca să le zic așa. Dacă faci testele, primești o sticlă cu apă, trimiți videoclipul, primești cu telefonul, trimiți videoclipul, primești, nu mai știu ce avea acolo, power capsule-urile, trimiți din nou și primeai normal, holografic, deci nu cred neapărat fizic, dar le primeai, ceea ce înseamnă o bună energie pentru corpul tău ca să te poți folosi de ele și să poți da review-uri video. Dar sper ca echipa lui Oliver să nu rămână impasibilă la toate cerințele mele. Și da, deci cam atât a fost la testul cu apă, unde nu pot să spun prea multe, dar în schimb am mai multe. Vreau să vă spun că am aici 6 pagini scrise, 6, nu mai mult de 6. A urmat al doilea cu testul cu mâna stângă, după aia testul cu mâna stângă cu frecvențe, testul cu mâna dreaptă, după aia testul cu mâna dreaptă cu frecvențe și nu în cele din urmă 9010 MedBed plus scanning, pe care tocmai l-am trimis redacției 9010medbed.com. Acum înregistrez ultimul, acesta cu MedBed. Celelalte l-am trimis deja. Trecem la pagina 5. Da. Da, am uitat să vă spun că după impactul primit am numit-o așa ca o găleată punch din my face, trimisă în față, o găleată cu apă, de fapt, acea energie care m-a trezit parcă din
într-o reverie, să zic așa, la minutul 5:45, când Oliver specificase că puteți să simțiți energia aia, am simțit așa energie, v-am spus, dar continuând să merg pe site-urile la care am fost invitat să le accesez, am să vă spun, după 2-3 zile, cam aici, efectiv o constatare, în timp ce tot căutam și urmăream videoclipuri. Problema este că începusem să lucrez, de aia n-am continuat eu din 3 sau din mult mai repede să accesez. Începusem să lucrez, dacă nu lucrasem, cred că făceam mai asta. Dar revin, acele chestii gratis pe care le oferea Oliver, de care specificasem înainte, erau doar pentru anul 2021. Zicea ceva și de cei din ianuarie care n-au apucat să... Sper să mă ia și pe mine în considerare, că aș vrea să am toate acele produse ca să pot să trimit cât mai multe review-uri și din păcate, har Domnului, am trimis deja ce probleme de sănătate am. Sper să le pot rezolva cu această tehnologie, măcar prin programul 9010 MedBed, cu programul prelungit. Deci revin la, după ce am început să fac studiile, acea energie, boomul acela energetic, trimis de cubul lui, pentru că în momentul ăla Oliver vorbea de cubul la minutul 5:45, după 2-3 zile am constatat, am scris, părul îmi este mult mai mătăsos, deci credeți-mă, zici că l-am ca la un bebeluș. La fel, pielea. Asta e chestia ce am constatat-o prima oară, deci nu uitați, aveam 2-3 zile doar după videoclipuri văzute. Pardon, această constatare. Deci această constatare am avut-o cu părul și cu pielea de bebeluș. Nu pot să vă spun decât că și în alte părți unde nu există păr, efectiv se simte, și așa se simte, o piele ca de marmură. Nu știu, vă spun, pentru mine asta a fost prima senzație și încă nu făcusem nimic. Așa, mergem la pagina, da, am zis aici, la 5. Asta le punem deoparte. Trebuie să recunosc că am mai avut de-a face cu bioenergie, acum 4 ani, cu cineva din Italia și am simțit și de acolo energia, dar pe o scală de la 1 la 10, să zicem, diferența față de ce a trimis Oliver în cele 8 ore, plus și în testele pe care v-am spus că le-am făcut și le puteți vedea pe nota redacției, este huge. Deci al lui Oliver, vă spun, inclusiv acum, după 7 zile, deci mie mi s-a întâmplat săptămâna trecută chestia asta și după 7 zile încă simt efectele și acum simt cum îmi umblă încă prin mâini acea energie și chiar și prin picioare. Așa, deci față de ce am primit din Italia, bioenergia, pe o scară de la 1 la 10, Oliver era pe la 100. Deci de la 1 la 100, el era pe la 90-100. Persoana respectivă era 25%. Bine, eu am și înțeles că ea de fapt, ideea asta era persoana să îți dea ca să vadă că funcționează și să începi să simți că te... În fine, trecem peste asta. Am atât de multe de spus cu privire, sper că observați, by the way, o să vă spun imediat, cu privire la cum lucrează energia cuantică din ultimele 7 zile, exact acum să vă spun. Am început să gândesc mult mai rapid, mult mai prompt. Nu că n-aș fi gândit înainte, ca, știți, ca ofițer de poliție chiar trebuie să iei decizii corecte și rapide în situațiile în care le aveai. Dar una din noutățile care ar fi este cea că am o vitalitate pe care mi-o doream de mult, în ideea că am slăbit 14 kg pentru a putea face acea operație la genunchiul stâng
Și credeți-mă, de 2 zile încep să mă mișc mult mai vioi și parcă durerile îmi permit chiar să nu mai fiu așa rigid din cauza greutății și să fac aplecări și mișcări de picioare și mâini pe care înainte le treceam la categoria incomode. Spre exemplu, mâna. Nu pot să o ridic mai mult de 50 și ceva de grade. În fine, trecem la pagina 6. Chiar mai vreau să spun că fiind așa de pozitiv, precum sunt, eram și înainte, dar acum de când cu problemele fizice cu genunchiul, când nu te poți mișca, nu vă dați seama, nu doresc nimănui, am stat un an până la operație. Am atât de multă iubire de dat în jurul meu pentru că voi scoate din propria memorie cam tot trecutul, mai puțin plăcut, și îl voi înlocui cu dragoste, pace și lumină, în iubire pentru toată lumea. Parcă nu vine să închei acest review, fiindcă ideile îmi vin într-una. Acest review, acest feedback. Un fel de a accesa biblioteca Universului, Akasha pentru cunoscători, dar sper din tot sufletul meu ca Oliver împreună cu echipa lui să decidă în unanimitate și să mă aprobe cererea de a continua cu propriul programul de teste prelungit al 9010 MedBed. Închei, pace, lumină și iubire din partea mea pentru voi toți. La revedere!